Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta cum să folosim măscuțele în această perioadă și din câte știm și din ce se aude, le vom purta mult timp de acum încolo. Deci, prima oară, dezinfectăm mânuțele. Ok. Luăm măscuța de tortițele exterioare, da? Nu atingem partea material. O ajustăm după bunul plac, da? După care ne întoarcem din activitatea dorită, ne dezinfectăm foarte, foarte bine. Apucăm din exterior după ureche, da? Scoatem măscuța. Vă mulțumesc!